Pentru început, voi da explicația celui care completează mozaica. Eu, adică omul. Cine este omul, din ce este făcut și pentru ce. O primă definiție ar fi aceea: faci parte din clasa mamiferilor pentru că își hrănește puii cu lapte. Este înzestrat cu rațiune și crede că este unicul înzestrat cu rațiune. Se crede cel mai puternic și a subjugat restul pământenilor. Prin pământeni am în vedere toate vietățile din regnul animal și vegetal. Acum vreau să mă opresc doar la fiziologia omului. Eu numesc om nu doar corpul material care se poate văzut cu ajutorul ochiului. Omul este o ființă multidimensională. Este compus din 7 corpuri. Informații despre aceasta se poate găsi în așa știință ca medicina multidimensională. După cum am spus, are 7 corpuri. Cele mai studiate sunt primele două. Corpul material a fost studiat de mii de ani de către medicina ortodoxală. A doilea corp este corpul eteric. El a fost obiectul studierii de către medicina orientală, chineză, japoneză, vietnameză, arabică. Un cuvânt care îl știți cu toții, cred că acupunctura. Iată, acupunctura se ocupă de tratarea corpului eteric. Pe lângă acestea două mai sunt încă 5 corpuri care sunt compuse din o materie, într-o substanță mai fină, mai subtilă, nu poate fi pipăită, energetic, se poate spus. Corpul astral, în care se include imaginația noastră, emoțiile, corpul intuitiv sau sufletesc. Alt corp este cel mental, care cuprinde mintea, rațiunea noastră. Corpul spiritual răspunde de voința noastră. Corpul cauzal, el include așa o noțiune ca cauză-efect. Aici se păstrează toată informația despre viețile noastre anterioare. Tot în componența acestui corp mai intră și euul suprem, care este o sinteză între duh, suflet și conștiință. Euul suprem este acea părticică a lui Dumnezeu spre care tind a o înțelege reprezentanții celor 7 confesiuni religioase. Începutul lui dumnezeiesc este o taină care mereu rămâne neînțeleasă de mintea omenească. Religiile lumii afirmă că cu ajutorul Duhului noi tindem să-L cunoaștem pe Creator. Cu ajutorul sufletului noi tindem spre autocunoaștere, autodezvoltare. Cu ajutorul conștiinței, corpului material, cu cele 5 simțuri, noi încercăm să descoperim lumea înconjurătoare. Corpurile subtile au fost obiectul studierii mai multor școli de yoga din Orient. Ei au folosit metode introverte pentru aceasta, ca clarviziunea, ca diferite capacități extrasenzoriale. În China putem găsi o reprezentare tare veche a omului. El arată sub formă de un copac, rădăcinile căruia sunt orientate atât în pământ cât și spre cer. Conform închipuirilor taoiste, omul este ca o săgeată
ce a venit din cer. Ideile omului vin din univers, care trec prin intelect, după care se transformă în cultura omului. Omul reprezintă un sistem din 7 game de vibrații, într-același timp 7 forme ale materiei, 7 niveluri de existență. Este un sistem tare complicat, pătruns de o mulțime de legături fizice și energetice. Fiecare sistem fiziologic, fiecare organ, fiecare corp subtil reprezintă sisteme vibratorii cu amplitudini și vibrații individuale, care se modifică în timp. Însă interconexiunile lor complicate ne conduce la concluzia că organismul nu trebuie de privit ca pe o totalitate de sisteme individuale, separate. El trebuie de privit ca un tot întreg. Și atunci când, de exemplu, se îmbolnăvește, asta nu înseamnă că e bolnav doar un organ. Asta înseamnă că e bolnav tot organismul. Și orice maladie, orice organ, orice sistem fiziologic trebuie de privit în ansamblu, ca o parte componentă a unui tot întreg.